Despre smerenia cea înălțătoare, partea a noua. Viețuirea episcopului Teofan de Euboea seamănă cu povestea sfântului Nifon, patriarhul Constantinopolului. Nu avem date despre eveniment, dar admirabilul lucru al povestirii este smerenia omului pe care ea îl descrie. Episcopul Teofan a venit la Sfântul Munte după o minune copleșitoare la care a fost martor, privind trupul neputrezit a unui nobil decedat. După ce a vizitat multe mănăstiri, a ales să stea la noul schit, unde și-a ascuns identitatea cu grijă și a ales să fie în ascultarea unui părinte dificil, numit Chiril. Răbdarea și îndelunga suferință a episcopului nu pot fi spuse în cuvinte. El părea un monah simplu, sub ascultare, care împlinea toate sarcinile și poruncile pe care dificilul său părinte i le dădea. Au trecut 2 ani, timp în care el a fost în această stare. Spre sfârșitul postului mare, din al 2-lea an, un vas care venea din Euboea, încărcat cu felurite produse, a ancorat în portul schitului. Părinții au mers la Arsana să cumpere alimente pentru Paști, ouă, brânză și alte produse. Începătorul Teofan a mers și el să-și ia alimente. Dar capitanul care l-a recunoscut a spus în fața tuturor: "Nu ești tu episcopul Teofan, care a dispărut cu 2 ani în urmă și a căzut la pământ ca să i se închine?" Negând acestea, a spus: "Trebuie să fie o greșeală, prietenul meu. Nu sunt eu acela. Probabil semăn cu cineva." El s-a întors la schit, hotărât să plece de acolo, de vreme ce a fost descoperit și toți bănuiau cine este. Părintele său l-a admirat ca pe un om de mare smerenie și răbdare, încât a căzut la picioarele lui, cerând iertare pentru felul lui crud de a fi cu el. Episcopul Teofan a plecat în pustie, la chilia izvorul tămăduirii, și a trăit acolo ca simplu monah. Un părinte foarte simplu spunea: "Oamenilor învățați li se întâmplă următorul lucru, caută să cerceteze cele dumnezeiești. Dacă însă nu-ți ajunge funia, de ce încerci să cobori în prăpastie?" Pusnicul român Enoch spunea: "Monahul trebuie să fie smerit, nu să ajungă sus sau jos. Poate fi mântuit cu smerenia, dar, oh, pentru un preot este o povară dublă. Este foarte greu. Sunt numai câțiva preoți buni. De ce ar vrea cineva acest rang? Nu vrei să-ți mântuiești sufletul? Ai venit la Sfântul Munte să-ți mântuiești sufletul, nu să cauți slavă. Fii simplu și smerit. Doresc numai să mântuiesc sufletul. Nu e alt lucru mai bun decât mântuirea sufletului." Chiar dacă acest părinte trecuse de 75 de ani, el nu dădea nimănui voie să-l respecte. Se privea pe sine ca și cum ar fi fost nimic. Cerea un pic de pâine ca să-i hrănească pe ceilalți oameni mai în vârstă ca el, care erau slăbiți și istoviți. Se pleca și cerea binecuvântare de la toți monahii, începătorii, oamenii mireni și pelerini. Odată a vrut să cumpere o desagă, dar era prea scumpă și nu avea bani. Deodată a observat un sac de pânză obișnuit în colțul magazinului. "Cât costă?" l-a întrebat pe vânzător. "Acesta nu costă nimic. Pentru ce îl vrei?" "Îl voi purta în spate în locul unui rucsac," a răspuns el.
Ei bine, nu ți-e rușine să porți un așa lucru în spate? Și părintele Enoch a răspuns, de ce să fiu stânjenit când sunt mai fără de valoare decât acest sac?